Regina Maria și-a scos și cerceii din ureche și colierul de la gât și le-a pus în lăzile pe care le-a trimis la Moscova. Aceste documente sunt element al identității. Sunt piese foarte rare, pot valora sute de mii de euro. Nu vom ști însă niciodată dacă au fost tot ceea ce am trimis sau a mai rămas acolo ceva. Suntem singurul caz în care depui acest aur cu acte în regulă și nu-l mai primești. Noi știm că nu se mai poate obține nimic. România este singura țară care nu a fost vizitată de un președinte rus. Problema este politică, politică, politică. În 15 august 1916, pe stil vechi, într-un entuziasm general, armatele române trec Carpații. România declarase război Austro-Ungariei. După 2 ani de neutralitate, Brătianu nu mai poate amâna intrarea în război. Opțiunea sa și a majorității zdrobitoare a populației a fost pentru eliberarea teritoriilor aflate sub ocupația Imperiului Austro-Ungar, aliindu-se cu Imperiul Țarist. Apoi a urmat evoluția războiului cu ruperea frontului din Transilvania, ocuparea Olteniei, a unei mari părți din Muntenia, căderea Dobrogei, înaintarea trupelor germane trecând Dunărea sub conducerea lui Mackensen și o retragere în totală dezordine în Moldova. Pe acest fond de panică extraordinară s-a hotărât ca valorile importante să fie transferate la Iași. În 11 octombrie 1916, Consiliul General al Băncii Naționale a României decide că, dacă guvernul își mută reședința, la fel va face și Banca Națională. 6 zile mai târziu se aprobă mutarea la Iași, unde se aflau deja Casa Regală, guvernul și instituțiile centrale. Situația este descrisă de contemporani drept catastrofală, crezându-se că Moldova nu este decât o primă etapă înaintea evacuării definitive în Rusia. Autoritățile politice și militare ruse încep să facă presiuni din ce în ce mai puternice pentru evacuarea în Rusia a guvernului, a armatei în reorganizare și a populației civile refugiate. Guvernul avea de ales între a pune la adăpost valorile României și a se pune pe sine la adăpost. A ales prima variantă. Generalul Mosolov, ministrul Rusiei în România, depune eforturi insistente pentru transferul tezaurului românesc la Moscova. Brătianu cere amânarea evacuării, dar Mosolov îi spune că la Petrograd se credea că se comisese o eroare prin prelungirea frontului în România și că expedierea aurului românesc va strânge legăturile între aliați. Unii se opun, precum Mauriciu Blanc, care arată că e o greșeală expedierea la Moscova. Nu putem să jignim aliatul nostru, să trecem tezaurul prin Rusia și să-l ducem în altă parte. E o jignire pentru un mare imperiu. Alții afirmă că, potrivit Convenției de la Haga, care asigura protecția averilor particulare, stocul Băncii Naționale, care era o bancă privată la acea vreme, putea rămâne la București. La presiunile exercitate asupra Băncii Naționale de a expedia imediat tezaurul în Rusia, Consiliul General cere garanții guvernului prin încheierea unei convenții cu guvernul imperial. A doua zi, guvernul dă o lege în acest sens. În 12 decembrie 1916, într-o grabă extraordinară, în gara de la Iași începe încărcarea tezaurului. Regina Maria și-a luat toate bijuteriile, și-a scos și cerceii din ureche și colierul de la gât și le-a pus în lăzile pe care le-a trimis la Moscova. După 3 zile se redactează un protocol în 3 exemplare originale destinate guvernului român, guvernului rus și Băncii Naționale. Guvernul imperial garantează integritatea tezaurului atât în timpul transportului, cât și pe timpul depozitării la Moscova. Documentul este semnat de ministrul Rusiei, generalul Mosolov,
ministrul finanțelor Victor Antonescu și reprezentanții Băncii Naționale, Capitanovici, Salini și Demetrescu. Trenul ajunge la Moscova în 21 decembrie 1916. Valorile sunt depuse în sala armelor din Kremlin, în compartimentul de rezervă al Băncii de Stat din Moscova. Se face un nou proces verbal. 2 exemplare revin românilor, 2 rușilor. Încăperile în care era tezaurul român avea 2 uși, o ușă interioară, o ușă exterioară. Noi aveam cheia de la ușa interioară, partea rusă de la ușa exterioară. Iată și un tablou sumar al inventarului primului transport. La doar 2 luni de la sosirea primului transport însă, țarul avea să abdice și imperiul urma să se surpe. Cu toate acestea, nu avea să fie singurul transport românesc către Moscova. În Rusia se creează sute de soviete, țăranii și muncitorii se organizează în comitete. Germania, care urmărea ieșirea Rusiei din război, îl sprijină pe Lenin să ajungă la Petrograd și îi finanțează activitatea. În 17 aprilie, el își prezintă programul: suprimarea poliției, armatei și aparatului de stat, confiscarea marilor averi, controlul muncitoresc în uzine. Guvernul provizoriu condus de Kerenski comunică aliaților hotărârea de a continua războiul. Lenin însă susține ieșirea din război, atrăgând astfel de partea sa sute de mii de soldați, pentru care dezertarea și nesupunerea deveniseră evenimente cotidiene. În România, situația era dramatică. Generalul Mosolov, ministrul Rusiei în România, insista pentru evacuarea în Rusia a casei regale, guvernului și armatei. Un număr important de români influenți susțineau această poziție, evacuându-se deja la Odessa, Nicolaev și Herson, unde se făcuseră pregătiri pentru instalarea familiei regale și a ministerelor. În memoriile sale, publicate și în România în 1997, Mosolov povestește că regina și Brătianu nu puteau admite ca România să devină un stat fără teritoriu. Mosolov notează că șansele evacuării creșteau doar dacă reușea să o convingă pe regină. Orice încercare de a rupe solidaritatea națională este un păcat. 3 personalități vor reuși să schimbe starea de deznădejde: Nicolae Iorga, Regina Maria și generalul Bertlo. În iulie 1917, în ajunul marilor confruntări de pe frontul din Moldova, intențiile Germaniei de a lichida rezistența armatei române, precum și dezordinea din armata rusă, determină guvernul să pună din nou în discuție problema evacuării în Rusia. În iulie 1917 situația era schimbată și Guvernul României știa, pentru că o misiune militară fusese acolo, primiseră raportul și știau că situația e foarte complicată. De ce au hotărât totuși să trimită în continuare? Первая партия ушла 12 и 16 декабря 16 года, а вторая пошла в июле 17 года, уже после февральской революции. Как можно было посылать, причем послано было в 10 раз больше, на 7 миллиардов лей, как можно было посылать такие деньги в страну? În 18 iulie 1917, în urma propunerii lui Titulescu, ministrul de finanțe la acea vreme, guvernul dispune strămutarea în Rusia a sediului și avuției BNR și a tuturor instituțiilor bancare mai importante. Bancherii fac rapid chitanțe și note de mână, predând milioane de lei. 5 zile mai târziu, valorile se încărcau deja în vagoane. La începutul anului 1917, când lucrurile au devenit extrem de tulbure, Banca Națională a cerut Ministerul Apărării și Ministerul Apărării a trimis un grup de 20 de jandarmi, militari de elită, înarmați cu pistoale, care să asigure paza și protecția. Sigur, poți să te întrebi acum, în nebunia care a urmat, ce puteau să facă 20 de jandarmi cu pistoale, dar eu vorbesc de preocupare. În cel de-al doilea transport sunt expediate o parte din arhivele statului, ale instituțiilor publice și private, lucrări de artă din Pinacoteca Națională, muzee și colecții private, odoare ale mănăstirilor din Oltenia, Muntenia și Moldova, cărți rare, manuscrise și documente ale Academiei Române, colecțiile Muzeului de Antichități. Arhivele statului de atunci din București și cele din Iași împreună au însumat 47 de lăzi. Mai puțin însă s-a făcut o inventariere riguroasă a acestui material.
Conținutul platourilor pe care se păstrau monedele au fost aruncate în saci, sigilați și trimiși la Moscova. Într-o grabă extraordinară, Țigara Samurcaș este trimis să adune averile mănăstirești. I se ordonă ca în 2 zile să fie gata. Pur și simplu au fost golite mănăstirile de valorile lor și transportate rapid în Moldova, că vin nemții și ungurii și austriecii și turcii și bulgarii să ne le ia. Toată istoria noastră, reconstituirea istoriei noastre se bazează pe asemenea documente. Deci, știu eu, de începuturile familiei Movilă sau de Târgu Trotușului sau de capitala Iașului sau Sucevi. În 27 iulie 1917, ministrul rus în România, Stanislav Poklevski-Koziel, îl înștiințează pe Titulescu că este împuternicit de guvernul Kerenski să semneze actele privind cel de-al 2-lea transport. Procesele verbale, semnate la Iași, arată graba extraordinară cu care s-a făcut evacuarea. Cu excepția valorilor Băncii Naționale a României, nu există efectiv inventare. După mai multe amânări, trenul pleacă de la Iași în 28 iulie 1917. Au fost încărcate 24 de vagoane, din care 3 aparțineau Băncii Naționale. Se semnează 2 protocoale. Guvernele rus și român păstrează fiecare câte un exemplar din ambele protocoale. Trenul ajunge la Moscova în 3 august 1917. Valorile BNR sunt depozitate tot în sala armelor. Iată ce conținea cel de-al 2-lea transport. Multă vreme, opinia publică din România a crezut că tezaurul trimis la Moscova constă doar în aurul Băncii Naționale. Conținutul celui de-al 2-lea transport însă avea să fie o mare surpriză peste 40 de ani. În curând se vor împlini 100 de ani de când România a depozitat, și subliniez acest cuvânt, a depozitat o cantitate de aur apreciabilă și pentru acele vremuri și pentru ziua de astăzi la Moscova, în condițiile în care Rusia era aliatul nostru, în condițiile în care s-au semnat documente valabile din punct de vedere al dreptului internațional și în condițiile în care s-au obținut toate garanțiile că acel depozit, reprezentând rezerva de aur a Băncii Naționale, va fi returnat după încheierea ostilităților. Но самый главный вопрос, где золото, на него ответа не было получено, потому что следы этого были потеряны. În 24 octombrie, garnizoana din Petrograd trece de partea Comitetului Militar Revoluționar și Lenin anunță destituirea guvernului. În cursul nopții, revoluționarii pun mâna pe Palatul de Iarnă, unde se retresese guvernul provizoriu. Bolșevicii din întreaga Rusie votează propunerea lui Lenin ca întreaga putere să aparțină sovietelor. Se creează un nou guvern, Consiliul Comisarilor Poporului, și se aprobă decretele privind pământul și pacea, urmărindu-se o revoluție la scară europeană. La 3 decembrie, la Brest-Litovsk, Rusia semnează pacea cu puterile centrale. România devenea astfel complet izolată de aliați. Evenimentele din februarie 1917 de la Petrograd declanșează mișcările de emancipare națională în Imperiu. În 19 noiembrie se proclamă Republica Democratică Autonomă Moldovenească. O lună mai târziu, sfatul țării cere ajutorul militar al României. Guvernul de la Iași, care tocmai semnase pacea de la Focșani, aprobă ca 1000 de ardeleni ce se întorceau prin Kiev din prizonierat să rămână în Basarabia pentru a asigura paza depozitelor de subzistență, împotriva trupelor bolșevice ce se retrăgeau în dezordine spre Rusia. Aceste trupe rusești, care de ani în șir se aflau pe frontul român, erau trupe anarhizate, care nu se supuneau comandamentului militar, oameni dezorganizați și care, în lipsă de disciplină, puteau de asemenea prezenta un pericol pentru stabilitatea guvernului român.
Ca reacție la gestul României, Troțchi anunță că Basarabia este un teritoriu al Revoluției Ruse. Lenin avea să autorizeze apoi intervenția bolșevică în România și arestarea regelui Ferdinand. Acțiunile antiromânești urmau să fie finanțate din tezaurul românesc. Lenin îi trimite un material puțin indignat, așa, parcă și văd cât ar fi fost de indignat când spunea lucrul ăsta. Am fost informat de Cicerin că există niște lăzi în care sunt 6,5 miliarde lei aur. De ce nu am fost informat despre acest lucru? Rog raport complet. Trupele ruse instalate la Socola, în jur de 3000 de oameni, au ordin să atace armata română și să îl ia prizonier pe regele Ferdinand. Se pregătise chiar și un proiect de decret care prevedea că salutăm guvernul socialist muncitoresc, țărănesc, român-moldovean. Ideea care era? Că Revoluția socialistă va avea succes și în România. Guvernul român află de planul bolșevicilor și, după o noapte de negocieri, aprobă atacul asupra rușilor. A doua zi, batalionul de vânători de munte aflat la Iași dezarmează trupele ruse și le expediază peste Prut. La 1 februarie 1918, tezaurul românesc este cedat puterilor aliate, ca garanție pentru împrumuturile din timpul războiului. Consulul francez de la Moscova primește cheile de la sala armelor. Cu toate acestea, bolșevicii intră în tezaur. Au luat oblăzi care se pare că erau cu bilete de câte 2 lei. Aproximativ 2 milioane de lei contravaloare. Au luat și au plecat. În ianuarie 1918, guvernul bolșevic creează Colegiul Suprem Autonom pentru Afacerile Româno-Ruse, al cărui președinte era Cristian Rakovski, un apropiat al lui Troțchi. Rakovski înființează la Odessa un comitet social-democrat, cu scopul de a instaura un regim bolșevic în România. Este unul din oamenii, în opinia mea, a făcut enorm de mult rău în României, fiind considerat, trăind mult timp în România, ținut aici la noi pe, nu numai cu pâine și sare, ci și cu bani și cu toate astea, a devenit odată mare bolșevic, specialist considerat chiar de către Lenin în problemele românești. Sovieticii au mers împotriva României pe linie oficială, dar și pe această linie a partidelor comuniste, trasând ca sarcini partidelor comuniste din țările învecinate să acționeze pentru dezmembrarea statului român. Были, конечно, такие вот планы скорее утопические в 19 году, когда Венгерская, так называемая Советская Республика была установлена, 133 дня коммунистический режим существовал в Будапеште, ориентированный на, как и большевистский режим в России, ориентированный на мировую революцию и воспринимавшийся советским правительством в качестве союзника. Lenin a dat dispoziție atunci ca să fie sprijinit grupul de revoluționari de la Chișinău, așa, cu 5 milioane ruble aur, dintre care 1 milion să fie în lei românești. Guvernul român este notificat în 13 ianuarie 1918 privind încetarea relațiilor diplomatice cu România. În nota respectivă se zice că guvernul sovietic își asumă responsabilitatea de a păstra tezaurul românesc aflat la Moscova, care este confiscat pentru oligarhia română și îl va preda poporului muncitor. Există acolo un anumit Henegariu care tot timpul a insistat pe nevoia ca românii care trăiau la Moscova să treacă de partea bolșevicilor, pentru că în felul ăsta vor putea proteja și tipografia Băncii Naționale care fusese cumpărată acolo și rezerva de aur. Dar el, de fapt, lucra mână în mână cu bolșevici. E bine, cantonieri a infiltrat un Drănicianu și atunci când Henegariu a venit și a spus gata, e momentul, pune mâna pe aur, tezaurul Băncii Naționale, Drănicianu a venit repede la cantonierea și a spus, uitați ce vor să facă. Și atunci reprezentanții Băncii Naționale s-au dus și au predat cheile de la sala respectivă consulului francez. Dăm cheile consulului francez la Bonn. Se strică relațiile ruso-franceze, la Bonn dă cheile consulului danez. Se strică relațiile
ruso-daneze, danezul pleacă și dă cheile Ministerului Afacerilor Externe al Franței. Lenin ordonă să se acționeze pe frontul basarabean, iar Troțchi anunță că România va deveni o republică a muncitorilor și țăranilor. Se instituie, în fapt, starea de război între Rusia bolșevică și România. La 27 martie 1918, sfatul țării hotărăște unirea Basarabiei cu România. 10 zile mai târziu, guvernul Rusiei sovietice notifică guvernul român. Dumneavoastră considerați de acum înainte Basarabia ca parte integrantă a statului român. Aceasta este o sfidare a Republicii Federative Sovietice Ruse. Alipirea forțată la România nu zădărnicește unitatea și solidaritatea maselor muncitoare din Basarabia și Rusia. Ну, аргументировалось это отчасти и тем, что когда в 1812 году, вот в эпоху наполеоновских войн, Российская империя аннексировала Бессарабию, еще не было единого румынского государства, было Молдавское княжество. Kievul și Moscova anunță că, în urma a ceea ce numeau cotropirea tâlhărească a Basarabiei, își declină orice răspundere față de soarta tezaurului. În 1919, la conferința de pace de la Paris, delegația română depune 2 memorii, cerând restituirea tezaurului. Acestea rămân însă fără efect, pentru că Anglia și Franța neagă că ar fi oferit vreo garanție. A existat și ideea că el poate fi lăsat la București, chiar dacă vine ocupația germană, pentru că, potrivit Convenției de la Haga, ar fi fost garantat. Și dacă ne gândim la faptul că în 23 Banca Națională și-a recuperat de la Banca Germaniei cantitatea de aur, putem să presupunem, deși nu e treaba istorică să facă așa ceva, putem să presupunem că dacă rămânea la București sau rămânea la Iași, am fi avut și astăzi aurul respectiv. În 28 octombrie 1920, aliații recunosc unirea Basarabiei cu România. Peste 2 zile, guvernele sovietice rus și ucrainean anunță că nu recunosc acest tratat. Odată cu instalarea păcii, românii încearcă să stabilească ce au trimis de fapt la Moscova. Inventarele sunt unele complete, altele foarte sumare. Se încearcă o evaluare a obiectelor din cele 2 transporturi. O pecete din timpul lui Ștefan cel Mare, la cât o evaluezi? Cât costă niște documente de arhivă care stabilesc că erau români stabiliți dincolo de Nistru încă din secolul 17 sau 18? Pentru o țară ca a noastră, aceste documente sunt element al identității. Sunt valori a căror pierdere scade din statura noastră ca națiune. Între monedele acelea există multe piese care astăzi sunt piese foarte rare și pot valora de la mii până la 10.000, chiar 100.000 de euro bucata. 100.000 de euro o bucată? Da, există monede de la sfârșitul secolului al XIX-lea și începutul secolului al XX-lea care sunt extrem de rare astăzi și sunt adevărate comori. Chestiunea fizică, aș îndrăzni eu să spun, aproape că nu are importanță. Pentru că noi acolo am depozitat o rezervă monetară care este, să spunem, fungibilă. Deci aurul are această calitate, fiind ban internațional, este super standardizat și nu neapărat dorim să ni se restituie același lingot de aur sau dorim să ni se restituie кантитата de aur pe care am depozitat-o acolo. Простой продукт в нынешней мировой торговле значит гораздо больше, чем всякие сокровища и золотые запасы. Это реальность, которую мы должны понимать. Din anii 20, sovieticii propun românilor o tranzacție. Basarabia în schimbul tezaurului. Un coleg al nostru, care a făcut cercetări de curând la Foreign Office, a găsit documente ale diplomației britanice care se interesa în 1922 în preajma conferinței de la Genova, un memorandum pregătit pentru conferință. Britanicii se așteptau ca rușii să pună foarte serios problema nerecunoașterii a unirii Basarabiei. Părerea diplomaților britanici era că ar fi făcut bine dacă o acceptau, pentru că oricum tezaurul, spuneau ei în momentul respectiv, probabil că a fost cheltuit.
Guvernul liberal al lui Ionel Brătianu a respins o asemenea abordare pentru că în momentul în care ar fi marșat pe această chestiune, ar fi fost de acord că ceea ce s-a întâmplat în martie 1918 este un act care nu este tocmai legal. Informația că aurul românesc fusese deja vândut circula încă din anii 20. Îi cerea Lenin, ministrului de finanțe, lunar în prezint situația până la ultima rublă, inclusiv situația tezaurului românesc. Frază care a fost scoasă din volumul de opere complete a lui Lenin. Еще одна версия, которая тоже косвенно подтверждается, что это когда уже большевики пришли к власти во главе с Лениным, когда был взят курс на мировую революцию, был создан коммунистический интернационал, Третий интернационал, то это золото целенаправленно использовалось для поддержки румынских коммунистов, для финансирования их деятельности. Вот. Но это все косвенные доказательства. Прямых доказательств нет. După democratizarea Rusiei, au apărut textele adevărate ale lui Lenin, în care Lenin face referiri clare: luați bani din tezaurul românesc. Directorul Institutului de Marxism-Leninism i-a trimis lui Gorbaciov o scrisoare în care l-a avertizat asupra pericolului ca să apară date publice care ar pune într-o situație foarte delicată Uniunea Sovietică, menținând multe, inclusiv finanțări de mișcări subversive și așa mai departe, și îi spunea inclusiv problema tezaurului românesc. Есть специальное законодательство, закон об архивах Российской Федерации, и там есть перечень пунктов, по которым срок хранения в засекреченном виде, он довольно большой. Există unele documente de acest fel, fiind vorba despre monede de valori aur și bijuterii care puteau să meargă pe piață, mai ales la Viena, unde era un centru al Cominternului. Au fost 3 valuri de înfometări în fosta Uniune Sovietică. Păi stăteau cu fundul pe aurul românesc și să nu cumpere grâu din piața internațională, să-i lase pe ruși să moară de foame? În 1921, secretarul de stat american Charles Evans Hughes cere urgent informații guvernului român privind aurul Băncii Naționale. Există bănuiala că au trimis și o parte din lingouri în Statele Unite. Au folosit bănci din țările nordice, în special Suedia, cam 40% prin Suedia mergea. Se dădea aurul, fie lingouri, fie monezi, și se topeau, se făceau din nou lingouri, deja cu stampila, cu însemnele băncilor suedeze, și așa putea fi vândut în America. Într-adevăr, istoria a fost nemiloasă nu numai cu noi, a fost nemiloasă și cu Rusia. Pe acolo au trecut evenimente, aș spune, groaznice, însă un angajament din punct de vedere bancar și un angajament internațional trebuie să fie respectat. Și aici avem exemplul Băncii Naționale a României. Noi am primit în condiții dramatice, în condiții de război, fără niciun fel de angajament internațional scris, depozitul de aur sau rezervele de aur ale Poloniei. Ele au fost tranzitate și salvate în timpul cel de-al doilea război mondial, în ciuda protestelor furibunde ale Germaniei hitleriste, ducându-le la Tizmana, într-o peșteră, și după război le-am returnat Poloniei. Repet, fără niciun fel de document internațional. În 1924, Lenin moare. Venirea lui Stalin reînnoiește interesul pentru tezaur. În 24, un alt raport menționează că în sala armelor s-ar găsi 1357 de lăzi sigilate, dar care nu au opis.
Și indicația a fost să se deschid. Opinia mea este că e vorba de lăzile românești. Ce conțineau însă lăzile respective? Erau din primul sau din al doilea transport? Erau obiectele de artă bisericească sau aurul Băncii Naționale? Documente sau bijuteriile Reginei Maria? Opinia publică românească cunoștea bine chestiunea. Încep să apară primele lucrări pe această temă. În 1934, Mihail Romașcanu face o primă sinteză foarte riguroasă. Este primul care înțelege că de rezolvarea chestiunii depinde chiar calitatea relației bilaterale româno-sovietice. Guvernul dispune realizarea unor inventare ale bunurilor trimise. Conform unui inventar din 1938, lipseau din arhivele statului circa 240 de documente și 5 pachete cu documente, fără ca să se poată dovedi că acestea din urmă, 240 și pachetele, s-au pierdut în Rusia. Este epoca în care Uniunea Sovietică este izolată. Un român face demersuri pentru intrarea sovietelor în Societatea Națiunilor Unite și pentru reluarea relațiilor cu România. Nicolae Titulescu. Marile probleme rămâneau însă Basarabia și tezaurul. Cred că cel mai dibace a fost Titulescu, care a știut să le învăluie, a știut să adoarmă, să zic, un subiect foarte, foarte grav în relațiile româno-sovietice, problema Basarabiei. Dorea să găsească o formulă care să permită statului român să pună la adăpost frontiera pe Nistru. Литвинов считал возможным при подписании мирного, такого ко многому обязывающего румын, мирного договора с Советской Россией, Литвинов считал возможным не то чтобы отказаться от претензий на Бессарабию, но оставить этот вопрос в покое, то есть заморозить постановку бессарабского вопроса. După reluarea relațiilor bilaterale, la 15 iunie 1935, sovieticii fac un gest de gratitudine. Se restituie o parte din tezaur. A fost însă, pentru opinia publică din România, o mare dezamăgire. În cele 1445 de lăzi, în greutate de 13,5 tone, se aflau doar piese de arhivă și documente de stat. Pamfil Șeicaru nota disperarea lui Titulescu, care vede cum din lăzi apar rochii și ciorapi, pălării și corsete. Oficialii români asistă încremeniți la ceea ce era confesiunea unei clase în momentul cel mai dramatic al războiului. Primul lucru care s-a făcut o inventariere a documentelor și rezultatul a fost că s-a intrat în unele lăzi ale tezaurului românesc pe ansamblu, inclusiv în cele arhivistice. Mai toate sunt referințe destul de generale și fără să facă mențiune despre conținutul, valoarea. Se scrie, au fost, câte s-au întors? 216 documente cu peceți atârnate. Păi acestea sunt și de la Alexandru cel Bun, și de la Ștefan cel Mare, și de la, știu eu, Mihai Viteazu sau Duca Vodă. Nu există un inventar al restituirii din 35? Nu este complet. Deci nu este complet și mi-e dificil să cred că autoritățile românești nu au făcut atunci un inventar foarte minuțios, pentru că miza restituirii întotdeauna a fost foarte mare. E posibil însă ca în 1944-45 sovieticii să fi confiscat din arhivele românești o serie de documente pe care astăzi nu le mai găsim și ar fi fost firesc să existe. În 28 iunie 1940, România primește un ultimatum din partea Uniunii Sovietice prin care îi se cerea evacuarea administrației civile și a armatei din Basarabia și din nordul Bucovinei. În cazul în care retragerea nu se făcea în termen de 4 zile, Uniunea Sovietică urma să declare război. Urmează refugiul românilor basarabeni și o retragere în dezordine a armatei române și a administrației.
22 iunie, Germania atacă Uniunea Sovietică. România, aliata Germaniei, trece Prutul și înaintează până la Stalingrad. Un act pe care sovieticii și mai târziu rușii îl vor reproșa permanent românilor în deceniile care vor urma. În 1941, Ion Antonescu ordonă o inventariere și evaluare completă a bunurilor trimise la Moscova. Se face un inventar al arhivelor, tezaurului bisericesc, al obiectelor de artă și al monedelor. Este prima dată când se reunesc toate aceste informații la un loc. Antonescu va mai ordona rechiziționarea bunurilor de dincolo de Nistru, drept compensație pentru pierderea tezaurului. Sfârșitul războiului aduce instalarea sovieticilor în România și va însemna începutul comunismului cu acordul aliaților. Prima grijă a sovieticilor a fost confiscarea arhivelor. Văzând evoluțiile frontului, undeva la începutul anului 1944, au fost concentrați la Marele Stat Major din București toți dactilografii din armată, care au copiat în mai multe exemplare toate documentele din perioada 1940-1944 emise de la cabinetul conducătorului statului. Și dacă astăzi avem o arhivă a cabinetului conducătorului statului, a găsindu-se la arhivele naționale sau la arhivele militare, este datorită acestor chestiuni. Că altfel rușii au luat tot ce era original. Eu când am fost prima dată la Moscova, am mers împreună cu un întreg inventar de valori arhivistice aflate în vreo 40 de localități din Rusia, care fie că erau românești, fie că se refereau la istoria țărilor române și care pentru noi prezintă o valoare extraordinară. Cercetători români care au constatat documente nu numai din secolul 20, ci și din epoci mai vechi, originale românești, care se află în diverse arhive rusești. Cu fiecare invazie rusească și ocupație pe teritoriul principatelor și apoi a României, cu siguranță că s-au scurs către Rusia și documente de ale noastre. Если венгры имеют такого, а документов, касающихся истории Венгрии, в российских архивах меньше, чем документов, касающихся истории Румынии. По Румынии, по истории Румынии и двухсторонних связей документов больше. Sovieticii erau însă interesați nu numai de arhivele românești, ci și de aurul Băncii Naționale. Important e că Banca Națională a învățat din experiența asta și în al doilea război mondial n-a mai trimis aurul nicăieri, l-a păstrat la Tizmana și au fost ofițeri sovietici care s-au plimbat pe în zonă și întrebau cei cu militarii de acolo. În 1943, un document al Serviciului de Informație a Flotei Mării Negre ne spune că numărau vagoanele din portul Constanța, ca să dacă constatau o creștere a numărului de vagoane, să vadă dacă nu cumva încercăm să evacuăm pe mare tezaurul. După război, România intră în zona de influență a Uniunii Sovietice. Petru Groza este impus de sovietici ca prim-ministru. În urma alegerilor falsificate din 1946, comuniștii confiscă puterea. În ziua de 30 decembrie 1947, o firă de istorie s-a întors. Prin abdicarea fostului rege, s-a proclamat Republica Populară Română. În adunarea deputaților, domnul prim-ministru, dr. Petru Groza, citește proclamația guvernului către popor. La 30 decembrie 1947 este proclamată Republica Populară Română. Sovieticii își plasează consilieri în toate zonele puterii, conducând, de fapt, viața politică. Armata sovietică se instalează în România. Tratatul de pace din 1947 va fixa termeni duri pentru România. Tratatul de pace din 1947 fixa o sumă de $300 de milioane
care trebuie plătiți de statul român în Uniunii Sovietice drept compensație pentru pagubele produse. Numai că suma respectivă era la nivelul lui 1938. Recalculând la nivelul lui 1944 și după aceea se ajunge la o cifră de 4 ori mai mare. Deci acele 300 de milioane devin 1,2 miliarde dolari. Asta este un lucru. Al doilea lucru este legat de sovromuri. Dacă despre tezaur mai știm ce s-a trimis, ce cantități, ce număr de monede, tablouri și așa mai departe, jaful practicat la nivelul sovromurilor nu-l cunoaștem. Când se va face o istorie a sovromurilor, ne vom îngrozi. Ne vom îngrozi. Sovromurile au fost societăți mixte româno-sovietice care au funcționat din 1945 până în 1956 cu scopul oficial de a gestiona recuperarea datoriilor României față de Uniunea Sovietică. Sovieticii aveau să preia controlul asupra tuturor ramurilor economiei, de la petrol la lemn, de la uraniu la cărbune și bănci. Unele calcule arată că sovieticii au încasat, de pe urma participației lor în sovromuri, peste 2 miliarde de dolari, adică de 4 ori valoarea produsului intern brut din 1945. Comitetul Central al Partidului Comunist al Uniunii Sovietice, Consiliul de Ministri al URSS și Prezidiul Sovietului Suprem al URSS anunță cu adâncă durere partidul și pe toți oamenii muncii din Uniunea Sovietică că la 5 martie, ora 9:50 seara, a încetat din viață după o boală grea Iosif Visarionovici Stalin, președintele Consiliului de Ministri al URSS și secretar al Comitetului Central al Partidului Comunist al Uniunii Sovietice. În 1953 moare Stalin. Gheorghe Gheorghiu Dej își consolidează poziția îndepărtându-i pe protejații Moscovei. Hrușciov devine liderul Partidului Comunist din Uniunea Sovietică. Paradoxal, când nimeni nu se aștepta, chestiunea tezaurului revine în atenția opiniei publice. S-a dat un comunicat al agenției TASS. Deci ca și cum, așa, din senin, deodată, Hrușciov s-a luminat și a zis că hai să le dăm românilor. Din întâmplare, un înalt ofițer sovietic a găsit undeva într-un colț în subsolul Kremlinului un număr de lăzi și când au ridicat capacele, ce să vezi, erau chiar bunurile culturale ale României și s-a gândit guvernul sovietic să le restituie poporului român. Astea sunt amintirile, dincolo de asta nu putem să știm nimic, nu există nici alte documente. Academicianul Oprescu a crezut această relatare? Da, sigur că da. Sigur că da. A crezut și toți ceilalți credeau. Sunt convins că Hrușciov, care era un țăran rus, ucrainean de fapt, hâtru, era convins că poate să-i păcălească pe interlocutorii români cu o asemenea povestioară. Înainte de 23 august, din câte mă aduc aminte, că atunci am fost chemați noi din vacanță, am fost foarte mândri de acest lucru, erau lăzi care se desfăceau și din lăzi ieșeau un taler de argint, o cădelniță, un tablou, o icoană. Era o nebunie. Vreau să vă spun că în fața fostului Palat Regal erau cozi interminabile. Ideea s-a întors tezaurul. Datorită evenimentelor din 1956, avem astăzi ocazia să intrăm în contact direct cu piese unice, nu numai pentru patrimoniul nostru, dar pentru patrimoniul european și pentru patrimoniul mondial. Am văzut atunci, pentru prima oară, tezaurul de la Pietroasa. Eu aveam să-l studiez după niște ani. Am văzut atunci pentru prima oară faimosul epitaf de la
Cozia din 1396. Am văzut atunci argintăriile craioveștilor și ale buzeștilor pentru Bistrița, pentru Stănești. Am văzut atunci epitaful lui Siluan de la Neamț. Am văzut atunci autoportretul lui Lucian. Am văzut atunci o serie de lucruri, Paladii, Petrașcu, vedeam ritonul de la Poroina, ritonul acela din Prahova, superb. Academicianul George Oprescu notează entuziast inventarul foarte general al restituirii din 1956. Cum vă explicați că rușii au restaurat piesele restituite în 56? Bun, rușii sunt niște foarte buni restauratori, să ne înțelegem. Și asta a fost o chestie de propagandă. Asta presupune un efort care s-a desfășurat pe o perioadă foarte lungă, că înainte ca vedenii să facă descoperirea bruscă. Lucrul era pregătit. Era pregătit probabil de prin 55, așa. Sigur, nu în vremea lui Stalin n-a fost această idee. Venise la putere Hrușciov. El a începuse o politică de aceasta de destindere, de coexistență pașnică, de blamare a politicii lui Stalin, de impunere pe forță a politicii, de dictat în țările socialiste. Și atunci a făcut acest gest de prietenie față de poporul român. Era un fel de captatio benevolenția și în 35 și în 56. Prima oară este la un an de zile după ce România restabilește relațiile diplomatice cu Uniunea Sovietică. A doua oară, în 56, se leagă de politica Kremlinului, care dorește să arate că după Congresul al 20-lea al destalinizării, Uniunea Sovietică este altceva. Multe din obiectele de artă restituite pot fi văzute la Muzeul Național de Artă, Muzeul Național de Istorie, la Academia Română sau în colecțiile altor muzee. Nimeni nu va ști însă că acestea sunt lucrările din faimosul tezaur de la Moscova. Celebru portret făcut de Grigorescu lui Ion Andreescu, atunci l-am văzut cu toții, sau foarte mulți grigorești. Erau lucruri care se vedeau de generațiile care erau atunci active. Pentru prima oară au venit icoane importante. Un evangheliar al lui Gavril Uric, Tetraevanghelul lui Nicodim de la Tismana din 1404-1405 și fericătura și manuscrisul. Erau lucrurile cu care începea istoria artei din țara românească. Ne putem imagina reconstrucția trecutului istoric fără aceste... Nu, hotărât. Numai piesele pe care vi le-am amintit sunt lucruri esențiale, nu poți să refaci. Vedeți, vorbim de tezaurul de la Pietroasa. Măcar îl avem, pentru că din primul mileniu așa au fost lucrurile, din Transilvania și din Banat. Tezaurul de la Sfânt Nicolau Mare e la Viena, tezaurul de la Șimleul Silvaniei este la Viena parțial, la Budapesta parțial, tezaurul de la Concești din Moldova este la Ermitaj, fiindcă a fost găsite de trupele țariste la începutul secolului XIX, altele au fost dăruite curții vieneze. Noi asta avem, tezaurul de la Pietroasa. În 1956 nu l-aveam nici pe ăsta. Dacă nu s-ar fi întors în 1956 tezaurul, am fi știut mult mai puțin și imaginea ar fi fost și mult mai săracă asupra ceea ce s-a întâmplat în domeniul monetar în țările române în secolele 14-16. Academicianul George Oprescu, cel care avea să fie comunicatorul principal al puterii în chestiunea tezaurului, nota că sovieticii au restituit întreg tezaurul. Spunea oare adevărul? Второй возврат был, когда при Хрущеве отправлялось судно из Одессы, если я не ошибаюсь, оно
шло. И там тоже была коллизия, что когда грузили, по описи проверяли, было там определенное количество картин, а потом, когда вскрыли и стали проверять, там nескольких не доставало. Куда они делись, когда шел этот груз, тоже загадка истории. Nu vom ști însă niciodată dacă ele au fost tot ceea ce am trimis sau a mai rămas acolo ceva. Minunata primăvară a naturii și a vieții noastre libere. Se apropie 1 mai. Hrușciov se pare însă că nu reușește să obțină bunăvoința României. Bucureștiul începe negocierile pentru retragerea armatei sovietice și lichidarea sovromorilor. În Austria, în 1955, s-a semnat tratatul de stat, Austria a fost declarată perpetu neutră, sovieticii au trebuit să plece de acolo. Din acel moment, trupe sovietice prezența lor nu se mai justifica în România. Deci l-a delegat pe Bodnaraș. Sigur, era o lovitură de maestru. Bodnaraș ridică această problemă, Hrușciov se enervează, pleacă și spune că fără armata sovietică probabil că n-ați fi reușit să ajungeți la putere nici în 2 săptămâni. Nu s-a făcut foarte mare vâlvă, ca și în cazul retragerii trupelor sovietice, da? Trupele sovietice s-au retras și asta a fost un moment esențial din istoria României. Dar partea română n-a spus niciodată că a solicitat, deși documentele o arată foarte limpede, ci din contră, sovietici au solicitat, noi regretăm că pleacă, îi conducem cu flori. Declarația politică a Partidului Muncitoresc Român din aprilie 1964, prin care se anunța desprinderea de Moscova și alegerea unei căi românești, nu a mai fost o surpriză. Это июнь 1964 года, запись встречи Хрущева за 4 месяца до его отстранения от должности, запись встречи Хрущева с югославским лидером Тита, 4-часовая встреча, 2 часа из этих 4 часов они разговаривали о Румынии. Вот настолько заботила Хрущева в последние месяцы его работы, настолько заботила его проблема разногласий с Румынией. Он воспринимал Румынию вот как такое слабое звено в советском лагере. Conducerea de la București nu este de acord cu propunerea sovieticilor ca România, Ungaria, partea de vest a Uniunii Sovietice și Bulgaria să asigure necesarul producției agricole pentru întreg lagărul comunist. Mai mult chiar, propune comanda prin rotație în tratatul de la Varșovia. Gheorghe Udej, când se întâlnea cu Stalin, tremura de frică. Și Gheorghe Udej mărturisește, asta în 1961, după ce Stalin murise, zice, când am auzit aceste cuvinte, îmi venea să intru în pământ de rușine, că mi-a zis, zice, ce fel de proletar ești tu? Deci șeful unui stat să intre în pământ de rușine, că i-a zis Stalin așa. Și când a fost în 64, sigur că lucrurile s-au schimbat și atunci au răbufnit toate aceste reacții antisovietice. Pornind de la convingerea că fiecare țară, mare sau mică, trebuie să-și aducă contribuția la întărirea păcii, Republica Populară Română întreprinde inițiative proprii și acorduri... Gheorghe Udej nu a mai apucat însă să se bucure de perioada de independență față de sovietici. La 2 săptămâni după acest discurs avea să moară. Ceaușescu avea să declare mai târziu că predecesorul său a fost otrăvit de sovietici. Nu numai la Moscova, ci și la București apare astfel un nou lider. Vine o nouă conducere. Nu este mai slabă decât cea de dinainte. Nu este mai moale decât cea de dinainte. Ba dimpotrivă. Este altceva. Была надежда на то, что удастся как-то новым начальникам, новым руководителям примириться. În noua sa calitate de șef al Partidului Comunist Român, Nicolae Ceaușescu face prima sa vizită oficială, conform uzanțelor, la Moscova. Delegația română îi uimește însă pe liderii sovietici atunci când ridică problema tezaurului. Alexandru Bârlădeanu este împuternicit, totul era pregătit din țară, să ridice această problemă a tezaurului, la care Brejnev și ceilalți par să ce tezaur? Nu există așa ceva. Era teatru. Cel care a ridicat problema într-o manieră foarte tăioasă a fost Ceaușescu.
Când Brejnev a zis că nu cunoaște problema, că asta e o chestiune care n-a intrat în preocupările lor, Ceaușescu i-a cerut lui Bârlădeanu să-l informeze pe tovarășul Brejnev, care văd că nu prea cunoaște problemele sau să face că nu le cunoaște. Это было настолько неожиданно для советской стороны, что она не ожидала, что такой вопрос будет поставлен сразу. Начались контраргументы, типа того, давайте мы посчитаем, сколько вы нам должны за то, что ваши войска были на территории Одессы, на территории Украины, вплоть до Сталинграда. Dându-se seama că lucrurile s-ar putea să evolueze într-o ceartă, a zis, nu-i nimic, nu ne înțelegem acum, dar problema rămâne. Din păcate nu se realizează mare lucru decât se acumulează o nouă piesă în dosarul contradicțiilor româno-sovietice, ca Moscova să știe foarte exact care este punctul de vedere al României legat de această chestiune. Reveniți acasă, membrii delegației române povestesc colegilor din Comitetul Central cum a decurs discuția. Nicolae Ceaușescu e încrezător că, pe lângă pușca primită cadou de la Brejnev, va primi și aurul din tezaur. Avea să se înșele. A mai ridicat vreodată Ceaușescu după aceea chestiunea tezaurului? El mereu a ridicat problema, dar de fiecare dată primea același răspuns, dar nu și-a dat seama că sovieticii nu vor să cedeze și nu vor returna și atunci n-a mai avut aceeași forță de argumentare și să ia de la capăt lucrurile. Этот вопрос был или минимизирован, или вообще снят. И говорят, была устная договоренность, что вы с нас не спрашиваете никакого золота, а мы с вас не будем никаких репараций. Вот. Но документально я этого не видел. Это было на уровне устных договоренностей. După 1965, problema tezaurului a rămas numai pe agenda internă, nu și la nivel bilateral. Eu am lucrat la Moscova 8 ani de zile în dialogurile cu partea sovietică. Nu s-a abordat niciodată acest subiect la nivel oficial. România este tratată către sfârșitul anilor 70, ca și anterior, anul 1976, ca un stat, deși membru al lagărului socialist, dar ca un stat ostil. Pe la mijlocul anilor 70 s-a format acest grup, din care am făcut și eu parte, să facem un documentar despre tezaurul României la Moscova. Asta este cartea scoasă de acel microcolectiv despre care v-am spus. În 75, într-un număr extrem de limitat, cred că 10 exemplare, a fost multiplicată la Institutul de Studii Istorice și Social-Politice. 10 exemplare? Da. Și date la secția de propagandă. Ce reacție ați avut la această carte din partea oficialilor? Nu știu. În mod surprinzător însă, în această perioadă, Bucureștiul începe să devină interesat de chestiunea Basarabiei. Nicolae Ceaușescu, la 2 august 1976, vizitează Chișinăul, îl întâlnește Ivan Ivanovici Bodiul, primul secretar al Comitetului Central al Partidului Comunist al Moldovei. Au mai multe discuții și este foarte interesant de notat următorul fapt, că în raportul pe care Ivan Bodiul îl adresează Comitetul Central de la Moscova, găsim următoarea frază. La un moment dat, Ceaușescu i-a declarat în particular lui Bodiul că de relațiile dintre România și Republica Moldovenească depind relațiile dintre România și Uniunea Sovietică. Cenzura era foarte strictă. N-aveai voie să menționezi numele Basarabia.
Dar dacă schimbai numele Basarabia cu regiunea dintre Prut și Nistru, era cu totul altceva. Nu era Basarabia. Era o regiune dintre Prut și Nistru. De la această abordare și până la lucrările din a doua jumătate a anilor 70 și din 80, unde se vorbește, unde se descrie, unde se analizează evoluțiile politice din Basarabia, este o mare diferență. Se caută un compromis pentru a depăși această fază a relațiilor înghețate. Partea română a fost cea care a propus că atunci când se va discuta despre anii de referință, cum ar fi 1812, 1918, 1940, să se adopte pe bază de reciprocitate niște formule. Cum ar fi, în 1812 Basarabia a intrat în componența Imperiului Rus, în 1918 Basarabia a intrat în componența statului român, în 1940 Basarabia a fost reinclusă în cadrul statului sovietic. Reformatorul Ceaușescu nu mai ține însă pasul cu vremurile. Întâlnirile cu Gorbaciov nu sunt deloc confortabile. Pentru prima dată, Moscova era cea care îi cerea Bucureștiului să se reformeze. Они ожидали, что Чаушеску кончит плохо. Потому что, было понятно, что в других странах уже произошли революционные события, и что-то должно измениться в Румынии. Это хорошо видно даже из записи последней встречи Горбачева и Чаушеску, которая 4 декабря была в Москве. Горбачев знал, что, в общем, Чаушеску не усидит. Но... До свидания, солдаты! În decembrie 1989, Ceaușescu este judecat și împușcat. În epoca postcomunistă, relațiile cu Uniunea Sovietică și apoi cu Federația Rusă sunt echivoce. Ion Iliescu încheie un nou tratat cu Moscova în 1991. Președintele Iliescu, după știința dumneavoastră, în discuțiile cu Mihail Gorbaciov, a pus pe masă această chestiune a tezaurului? Știu că a fost evocat tezaurul și în discuțiile care le-a purtat Năstase și știu că a fost evocat tezaurul și răspunsurile, din câte mi s-a spus, răspunsurile rusești au fost politicoase exact de felul celor care le-a spus asta. Spuneți-ne ce? În august 1991 are loc puciul de la Moscova. Gorbaciov se salvează, însă puterea este preluată de Boris Elțin. Соответственно, объявляем незаконными все решения и распоряжения этого комитета. Ce frumos că imnul revoluționarilor de 48 începe cu cuvântul deșteaptă-te. Chestiunea basarabeană revine în prim planul relațiilor bilaterale. În 1990, Moldova se opune planurilor pentru un nou tratat unional. Au votat 277 deputați. În 1991, la Chișinău se adoptă Declarația de Independență. În 1992 izbucnește războiul de pe Nistru. Erau preponderente influențele facțiunilor naționaliste și ultranaționaliste ruse. Din păcate, armata, care a avut să destule eșecuri încă din Afganistan, considera că naționalismul acum trebuie să fie revigorat sub teza patriotismului și așa mai departe. Și Basarabia era socotită ca pământ al Imperiului Rus, pământ sfânt rusesc. Că era de bandadă, era de bandadă. Semăna ceva cu 917-918. La București, în septembrie 1990, Mugur Isărescu devine guvernator al Băncii Naționale, preluând mandatul de la Decebal Udrea. Când predecesorul guvernator mi-a predat, să spunem, cheile de la birou
cabinetul guvernatorului mi-a predat și cheia de la un seif pe care l-a deschis, a solicitat să fim numai noi doi, a scos din seif acest dosar istoric pe care îl vedeți și cu, se spune, mâna aproape tremurântă și cu vocea tremurântă mi-a spus să știți că și eu l-am primit de la predecesorul meu. Din 1922 se dă din mână în mână de la un guvernator la altul ca un fel de angajament că fiecare vom depune toate eforturile pentru ca această rezervă, care aparține Băncii Naționale a României, cu documente în regulă, să revină în țară și să revină la Banca Națională a României. Cum vă explicați că acest dosar n-a dispărut atât timp cât consilierii sovietici s-au aflat și la Banca Națională a României? N-am nicio explicație. E un miracol. Să spunem. Dar probabil că având acest traseu din mână în mână, fiecare din cei care au condus această instituție a avut patriotismul necesar să păstreze acest document. După instalarea dumneavoastră aici, știu că ați fost sunat și ați primit o vizită fulger din partea omologului dumneavoastră rus. Da, atunci... Cum v-ați explicat acest gest? Bine, dânsul dorea să colaborăm, dar printre altele s-a interesat și de această chestiune. Există o explicație? Acest interes brusc pentru... N-aș specula pe această chestiune, dar bănuiesc că există o semnificație și anume că și de partea rusă există un interes față de această problemă. A ținut să se convingă că partea română, că dumneavoastră aveți toate documentele în ordine? Probabil că da. Și s-a convins? Cred că da. I-ați arătat dosarul? Da, i-am spus despre faptul că avem un dosar cu documente originale, deci nu un dosar multiplicat. Și care a fost reacția lui? Bun. Despre maniera în care reacționează partea rusă, nu trebuie să fac eu prea multe comentarii, pot să facă cei care sunt implicați în aceste negocieri. De regulă apare întrebarea care dosar, care aur, care război, care... Dar noi vorbim acum despre o realitate care există, este bazată pe suficiente documente, are un trecut și o realitate pe care nu poate să o omoare nimeni și nici să o uite. Încep negocierile pentru încheierea unui nou tratat cu Federația Rusă. Românii o fac pentru a pregăti aderarea la NATO și la Uniunea Europeană, rușii pentru a accede în Consiliul Europei. Celebrul tratat de bază, așa, trebuia să fie semnat în 96. Și nu e deloc anecdotică povestea asta. În momentul în care ministrul de externe de atunci, Primakov, s-a dat jos din avion, i s-a spus că nu mai semnăm, că mai trebuie nu știu ce să facem. În 1997, România, urmând aceleași considerente ca și în cazul negocierilor cu rușii, semnează tratatul de bază cu Ucraina. Orice denunțare ulterioară a pactului Ribbentrop-Molotov, cerută Rusiei 6 ani mai târziu, devine astfel inutilă. Schimbarea de gardă de la Moscova nu aduce schimbări în politica față de București. La 2 zile de la învestire, Putin asista în Piața Roșie la parada militară. Rusia își redefinește identitatea de mare putere. С праздником Победы! Ура! În 2003, negocierile pentru încheierea tratatului de bază cu Rusia sunt finalizate. Problemele considerate sensibile de partea română, denunțarea pactului Ribbentrop-Molotov și chestiunea tezaurului, nu sunt introduse în tratat, ci într-un document anexă, care va fi făcut public prin declarația comună a miniștrilor de externe.
chestiuni punctuale de obicei nu se bagă în dispozitivul tratatului. Așa cum s-a procedat de fapt și cu Ucraina. Se bagă numai principiile. Și atunci trebuia un document anex. Document care nu e anexă la tratat, e o declarație comună. Adică e o angajare, dacă vreți, morală a părților. Nu are valoare juridică. Nu are valoare. Nu poți tragi pe nimeni la răspundere ce nu se respecte. Mai ales că, și vorbeam și la început, nu are termene. Faptul că în tratatul din 2003 este trecută această chestiune asigură cel puțin un minim de continuitate și de speranță pentru ca problema să fie rezolvată într-o anumită perioadă de timp. Eu am participat la negocieri într-o fază inițială și condus 2 delegații pe negocierea tratatului, însă într-o fază în care nu se punea problema nici a denunțării pactului Ribbentrop-Molotov și nici a tezaurului, ci era pe dispozitivul tratatului. Pactul Ribbentrop-Molotov fusese odată denunțat chiar de ruși în decembrie 89. Și dacă s-a denunțat, ce s-a întâmplat? Nu a fost urmată. A fost o denunțare din punct de vedere istoric și nu cu efecte juridice. Federația Rusă nu stăpânește niciun centimetru pătrat din teritoriile românești. Aceste teritorii sunt stăpânite de Ucraina. Nu se cere însă Ucrainei să ne se restituie Basarabia și nordul Bucovinii, se cere Rusiei, dar Rusia nu are niciun amestec acum, pentru că aceste teritorii fac parte din Ucraina. Eu găsesc că în momentul acela, cu amândouă problemele care au fost puse, noi ne-am salvat fața, dar știam foarte bine că nimic nu are nicio finalitate practică. În 2004, conform anexei, se constituie Comisia Mixtă Româno-Rusă de Istorici. Se lansează sintagma tezaurul, o chestiune pe care trebuie să o rezolve istoricii, nu politicienii. Am fost și cred că sunt încă membru al acestei comisii care nu s-a mai întrunit de mult. Problema între noi și ruși nu este o problemă de istorie. Pentru istorici lucrurile sunt clare, chiar și pentru istoricii sovietici. Fost sovietici și ruși după aceea. Lucrurile sunt clare. Pentru ruși sunt clare? Acceptă această chestiune? Ce că le-am dat tezaurul, cum să nu? N-au. Eu v-am spus, eu sunt absolut convins că e o situație a ceea ce am dat noi acolo, pe care noi nu o avem. Dar au recunoscut acest lucru? Nu. De fiecare dată Moscova a răspuns, facem o comisie. Sigur, facem o comisie. Breșnev a zis, eu nu știu nimic, ce tezaur, hai să facem o comisie. Gorbaciov vine și el, hai să facem o comisie. De fiecare dată, când se face câte o comisie, lucrurile se îngroapă. Că ele reîncep de la început. Discuția noii comisii începe cu începutul. Ce ați trimis, unde s-a dus, ce s-a întâmplat, păi noi am fost în război civil. Она ничего не решит и ничего не угробит. Это вопрос ритуала, это вопрос политического ритуала. Комиссия – это ритуальный элемент. De câte ori s-a întrunit această comisie? Comisia s-a întrunit de 4 ori, odată în România, de 3 ori în Rusia. În ultimii ani, în ultimii 6 ani, de fapt, nu a mai avut loc nicio întâlnire. Partea rusă de fiecare dată amânând din diverse motive. Fie că președintele a trebuit să plece nu știu ce țară, fie că președintele e bolnav, fie că 3 membri ai comisiei ruse nu sunt disponibili din motive de sănătate sau din alte motive. В российской части комиссии, к сожалению, мы практически лишились всех членов комиссии, ну, большинства членов комиссии. 2 человека ушли из жизни, один находится, ну, уже он в возрасте, человек больной, и ему тяжело очень заниматься, даже не один, а 2. И по существу комиссия осталась без... Сложность в том, чтобы комиссия пополнялась новыми членами, в том состоит, что у нас
не так много специалистов по истории Румынии, кто бы этим занимался. Partea română nu cred că și-a făcut iluzii cu rezultatul acestei comisii, dar este un mod de a ține în atenția opiniei publice această problemă la care noi nu vom putea renunța niciodată. Ei veneau cu bunurile care au rămas pe teritoriul României în 1917, când Rusia a ieșit din război și un domn era foarte stăruitor, Vinogradov se numește, câți cai au rămas, câți saci de ovăz, câte pâini, câte care, câte și mai câte. С самого начала долго не могли договориться, либо мы занимаемся чистой технологией, поиском вот следов этого золота, либо мы, как историки, рассматриваем вот эти все события вообще в довольно сложном контексте истории наших отношений в 20 веке. Если румынское общественное мнение настроено так, то российское настроено совершенно иначе. И вообще считают, что все, что совпадает с 44-45 годом, дает России, как наследнику Советского Союза в определенной юридической плоскости, некий приоритет. Cum negociază rușii? Negociază tergiversând. Tergiversând cum? Fie prin o frecvență extrem de redusă a reuniunilor bilaterale de negociere, fie în cadrul negocierii lungirea unei discuții în jurul unui subiect aparent important, dar în realitate colateral. Официальные чиновники многие говорят, что вообще обсуждать нечего, все давно вернули. Откуда у них эта мысль? От того, что они делают вот такой взаимозачет. Mutual accounting такой, понимаете? Вы были с немцами, Румыния, во Второй мировой войне, вы участвовали против нас в боевых действиях, немцы заплатили контрибуцию, Румыния не платила контрибуцию, значит, вот раз на раз обмениваем это золото, на это еще непонятно, кто кому больше должен, да? Вот с прагматической точки зрения их тоже можно, значит, вот понять. Румынская армия не только вернула себе эти территории, но, к сожалению, события разворачивались таким образом, что румынская армия, будучи союзником гитлеровской Германии, принимала активное участие в боевых действиях против Советского Союза, оккупировав значительные территории, в частности Украины, и принимала участие в сражениях на стороне Германии с Советским Союзом. Все это, безусловно, одна из таких темных страниц в истории наших отношений. Cele două conflicte mondiale au produs numeroase litigii privind tezaurele altor țări. Au avut probleme norvegienii, l-au evacuat în ultima clipă, a plecat un crucișător cu o parte a aurului norvegian în timp ce nemții intrau în port. Olandezii au pierdut o cantitate de aur pentru că a fost bombardată și s-a scufundat. Belgienii l-au pierdut inițial pentru că l-au evacuat în Franța. Din Franța a ajuns în Africa, unde a ajuns și aurul polonez. Statele Baltice și-au evacuat tezaurul în Marea Britanie și nu l-au mai recăpătat pentru că s-a instalat regimul comunist. Dar toate aceste țări au primit despăgubiri. Ultimii le-au primit balticii după 1990. Olandezii au primit despăgubiri pentru aurul pe care l-au pierdut, scufundat, lovit de bombardament. Deci toată lumea și-a reglementat la un moment dat situația. Suntem singurul caz în care depui acest aur cu acte în regulă, cu garanția statului unde le depui, că îl va proteja și ți-l va restitui de îndată ce îl vei cere și nu-l mai primești. Россия вообще страна же не демократическая, традиций демократических нет. У меня лично вообще большой скепсис по отношению к действенности механизма демократии. Но это все не имеет значения. Здесь все всегда исторически делать волевым импульсом. Царь, там, генсек, там, президент, неважно, кто глава страны, патриарх, отец родной решает. De 95 de ani, negocierile se poartă în jurul acelorași teme. Mai există tezaurul sau nu? Există inventare pentru ce s-a trimis sau nu? Dar pentru ce s-a primit în 1935 și 1956?
De ce nimeni nu a făcut până acum o confruntare a acestor inventare? Românii au avut următoarea idee. N-avem timp să facem inventare detaliate. Dăm-le sigilate, le luăm sigilate, știm că n-ai umblat nimeni la ele. Nu au existat la plecare, la sfârșitul 1916 și începutul 17, n-au existat liste exhaustive cu ce s-a trimis. În ceea ce privește averile mănăstirești, am descoperit listele de inventar făcute de Țigara Samurcaș în 16 și 17. Și alea existau pentru... S-a făcut vreodată o comparație? Nu s-a făcut niciodată nicio comparație sau dacă s-a făcut, nu știu eu, de ea. Partea rusă de fiecare dată ne-a spus aduceți lista cu obiectele și noi, sigur, o să vedem unde sunt, o să căutăm să vi le returnăm. Nu не видели возможности найти какие-то новые документальные доказательства в тех открытых фондах, которые существуют. Ни в архиве Министерства иностранных дел, ни в архиве, в Государственном архиве Российской Федерации, ни в партийном бывшем архиве. O evidență a lor în Rusia există. Este convingerea mea absolută. Știm că există această evidență, dar s-a cerut, s-a căutat și opisul respectiv, inventarul? De fiecare dată ne s-a spus că arhivele conținând aceste documente sunt închise, că partea rusă face demersuri stăruitoare, inclusiv la cel mai înalt nivel, pentru deschiderea lor, dar niciodată nu s-a reușit, zice, să se ajungă la respectivul document, care ar fi într-adevăr fundamental. Возвращались, если я не ошибаюсь, художественные ценности, картины и так далее. Вот. Эти описи, я знаю, существуют. А вот такой общей описи у нас, я об этом не знаю. Может быть, она и существует. Prima noastră obligație ar fi să facem o evidență a documentelor care există în acest moment sau care pot fi reconstituite din alte documente. Pentru că aplicând această verificare încrucișată putem să punem în evidență documente care au existat, au fost semnate și care nu se mai păstrează astăzi dintr-un motiv sau altul sau nu se păstrează în România. Dar cum de nu s-a făcut acest lucru până acum? E o chestiune banală până la urmă. N-aș vrea să comentez, ține mai degrabă de o viziune în care secretomania, de exemplu, a dominat în ultimii 60 de ani. Nimeni nu a, hai să spun, n-a avut curajul să facă această comparație. Pentru că ea s-ar putea să ne ducă în unele cazuri în fața unor mari semne de întrebare și niciodată România nu va cere socoteală Rusiei de niște lucruri. De ce? Pentru că există acest complex românesc în fața unei mari puteri. Ceaușescu nu a avut acest complex în 65. Ceaușescu n-a avut acest complex pentru că acest lucru, ca și în 68, a făcut parte dintr-o politică extraordinară a acestui individ, care a știut că prin acțiunea lui contra Uniunii Sovietice își întărește autoritatea aici. Dar să facem o recapitulare, să vedem ce am trimis la Moscova și ce am primit. S-a socotit până la urmă cu micile observații constatate de ai noștri, nu cu foarte multă exactitate, că lucrurile sunt închise. S-a presupus că bunurile culturale au fost restituite toate în 1956, ceea ce nu este adevărat. De unde știm asta? Din relatările lui Octavian Iliescu, care a confruntat cu atenție ceea ce s-a întors cu registrele de inventare ale Academiei până în 1916. Știm, de exemplu, că o serie de medalii istorice foarte importante, din aur, care priveau relațiile româno-ruse, nu s-au întors. Și
Acest lucru este probabil necunoscut nu numai opiniei publice, ci și cercetătorilor. Ce s-a ales din bijuteriile Reginei Maria? Au fost vândute în anii 20 în vremea foametei. Aceste piese din bijuteriile Reginei Maria mai apar pe undeva? Nu a făcut nimeni o cercetare, dar nu este vorba numai de bijuteriile Reginei Maria, este vorba și de bijuteriile coroanei. Conform practicii uzuale, statul român a dat în folosință case regale o serie de bunuri, inclusiv bijuterii, care erau proprietatea publică și care au fost evacuate în Rusia împreună cu bijuteriile Reginei Maria și nu s-au mai întors. Și acelea ar trebui adăugate la lista de bunuri publice pe care noi ar trebui să le primim înapoi. Noi avem în prezent în jur de 103 tone de aur și la Moscova depozitul a fost format din circa 90 și ceva, 92 de tone, dacă nu mă înșel. Deci aproape că am asistat la o dublare a rezervei de aur, ceea ce este un lucru remarcabil, un lucru foarte bun pentru o țară, adică câștigă în credibilitate. Asta este rolul rezervei internaționale, în stabilitate monetară. Banca Națională rămâne singura instituție care are un inventar riguros al stocului trimis la Moscova. Problema este abordată la nivel de state. Deci este o problemă politică și o problemă istorică la nivel de state. Nu este o relație între noi ca Banca Centrală și Banca Centrală a Rusiei. Atunci Banca Centrală a Rusiei nu a fost implicată. A fost implicat guvernul rus. Deci nu putem să vorbim de o soluție din partea Băncii Naționale a României. Putem să vorbim de o soluție posibilă pe care o va da Comisia sau grupul de specialiști sau o soluție care va rezulta din sau în urma negocierilor. Dar care sunt obiectivele Comisiei Mixte? Există termene? Ce valoare juridică au concluziile Comisiei? Obiectivul final era ajungerea la unor concluzii științifice privind situația tezaurului românesc și elaborarea propunerilor corespunzătoare către conducerile de stat ale României și respectiv Federației Ruse. A fost comisia consultată de vreun politician, de vreun șef de guvern, de vreun președinte român? Domnilor profesori, care este concluzia dumneavoastră după 10 ani de întâlniri cu rușii? Eu nu știu de așa ceva. Nu știu, s-au făcut rapoarte după fiecare întâlnire, dar cred că un interes deosebit n-a arătat nimeni din conducerea statului român. Если в Румынии будут настроены на то, что процесс может быть долгим и должен затрагивать всю сферу румыно-российских отношений, то вполне возможно, что здесь не отрицательный результат. Dacă această comisie este doar un paravan pentru a se trage de timp, probabil că autoritățile ar trebui să facă o analiză și să tragă concluziile necesare. И, на мой взгляд, комиссия создана для того, чтобы докладывать тем, кто принимает политические решения. Собственно, российская часть комиссии так и поступает. Она докладывает политическому руководству, и те принимают политические решения. Credeți că este o chestiune de care ar trebui să ocupe istoricii, așa cum spun politicienii, sau este o chestiune politică? Nu. Deci este, în primul rând, o problemă politică. Ea trebuie rezolvată cu mijloace politice. А сама тема, она не имеет, на мой взгляд, ни к истории уже, ни к политике. Вот это, собственно, вот та моя точка зрения, и это этический вопрос. Cred că este și politică și istorică, și mult mai puțin monetară. В России это скорее какой-то исторический сюжет, скорее всего, в России. И, насколько мне позволяют судить мои знания, в Румынии это очень во многом политический вопрос, потому что часто приезжали представители разных политических партий и задавали вопросы, и самые разные. И мне кажется, что этот вопрос, к сожалению, он используется во внутриполитических дискуссиях. Или в предвыборных, или еще как-то. Problema este politică, politică, politică. Totul este politică. Totul este politică, mai ales în relațiile dintre state. Și atunci
E un complex în care e o problemă cu tezaurul, alta cu comerțul exterior, aia altă militară și toate sunt împreună și formează politica relațiilor bilaterale româno-ruse. Este deci problema tezaurului românesc una de natură politică? În acest caz, care ar putea fi problemele sensibile între cele două state, acum, la mai bine de 10 ani de la semnarea tratatului de bază? Ситуация осложнилась с тем, что и с Республикой Молдова сейчас у России сложности, связанные с тем, что руководство Республики Молдовы ориентировано на, сделало европейский выбор, и это вызывает, в общем, тоже еще дополнительно осложняет отношения не только с Молдовой, но и с Румынией, поскольку вот широкое общественное мнение иногда видит в этом вот результат активности румынской политики, активности влияния Румынии. Problema basarabeană a rămas o problemă ultrasensibilă pentru ambele părți. Așa, în special pentru noi. Așa, a determinat efectiv aceasta și determinat intrarea României în al doilea război mondial. Credeți că relația româno-rusă este influențată de chestiuni precum existența celor două mitropolii de aici, a Moldovei și a Basarabiei, de chestiunea transnistreană, de legea românească privind redobândirea cetățeniei române pentru cetățenii moldoveni? Lucrurile astea contează în relația bilaterală a Bucureștiului cu Moscova? Eu nu o să dau apreciere la relațiile bilaterale a altor state. Nu este misiunea. V-am întrebat pentru că sunt lucruri care privesc, îi privesc pe cetățenii Moldovei. Nu am terminat răspunsul. Nu o să dau apreciere, dar e clar că undeva se ia în considerație și relațiile care sunt, spun eu, relațiile și datele istorice a altor state. În cazul ăsta, când Rusia stabilește relații cu România sau le discută, desigur, probabil să ia în considerație și aceste momente despre care ați vorbit dumneavoastră. Probabil atitudinea noastră continuu pro-Moldova a fost un lucru care a iritat profund establishmentul de la Moscova, iar aici misiunea noastră este să fim responsabili, să creăm un climat de încredere că România nu-și pune problema anexării Moldovei, ci România are o intenție bună legată de Moldova, accesul Republicii Moldova în Uniune. Когда какие-то высказывания румынских политических деятелей в отношении в бессарабском вопросе, это дает какую-то новую пищу для вот таких, для создания негативного образа Румынии. Dar nu numai românii sunt interesați de viitorul Republicii Moldova, ci și Rusia. La doar o lună după ce devine președinte, Vladimir Putin vizitează Republica Moldova. Мы придаем большое значение и межгосударственным отношениям, роли и месту Молдовы в СНГ, и считаем очень важной составляющей наши отношения с Молдовой на европейском направлении российской политики. У России в Молдавии колоссальные экономические интересы, так вот скажем. Там контролируется очень много. Все Приднестровье, и именно экономически имеется в виду, и половина там Молдавии. Au trecut 23 de ani din decembrie 89, da? Dacă vreți, hai să luăm din 90, însă a terminat cu tot sistemul ex-socialist, da? România, din țările sistemului ex-socialist, este singura țară care nu a fost vizitată de un președinte rus. Spune mult lucrul ăsta. Trebuie să recunosc că între București și Moscova este un nivel de neîncredere ridicat.
și este reciproc. Nu numai noi avem semne de întrebare cu privire la intențiile Federației Ruse legate de România și de regiune în general, și Moscova, la rândul său, are suficiente semne de întrebare legate de bunele intenții ale României față de ea. В России во всех таких случаях относятся к друзьям и просто к чужим совершенно различно. И в Румынии это тоже должны понимать. În perioada modernă și în perioada contemporană, Rusia s-a manifestat de câteva ori extrem de agresiv față de România și a încălcat angajamentele pe care și le-a asumat de bunăvoie, nesilită de nimeni. Și opinia publică românească încă mai are amintiri vii despre ce s-a întâmplat în perioada 1944 până în 1958, când trupele sovietice au fost pe teritoriul României. На мой взгляд, вообще все такие вопросы носят только исторический характер. Все, что случалось 70 лет назад, оно не должно никак воздействовать на текущую политику. Если в Румынии так считают, то это будет препятствием в установлении отношений с Россией, хотя бы потому, что Россия так не считает. Rusia se consideră și este o mare putere. Rusia nu acceptă să fie călcată în picioare. O declarație de complezență făcută la un moment dat nu poate să acopere zecile de declarații jignitoare la adresa Federației Ruse. Eu nu înțeleg opinia asta care spune că noi ar trebui să ne facem gestul de bunăvoință. Noi ar trebui să ne purtăm frumos, să nu-i supărăm. Gândiți-vă puțin cât i-au supărat ungurii, cehii sau polonezii, nu? Și totuși beneficiază un tratament mult mai bun decât beneficiem noi. У России так и не выработался какой-то интерес к Румынии, а Румыния так и не смогла понять, как общаться с нынешней Россией. Поэтому отношения застыли на некой нулевой точке. Ce mijloace de presiune mai există? În primul rând, ideea de mijloace de presiune împotriva rușilor nu merge. Înseamnă să nu-i cunoști. Înseamnă să-i nești calitatea de mare putere. Pentru o mare putere, puterea în sine este cea mai mare valoare. O mare putere nu își argumentează prea mult interesele și actele, acțiunile, cotropirile pe document istoric. Întâi ocupă, după aceea încearcă să se aranjeze cu istoria. Pentru ei poate să constituie o dificultate să păstreze acest tezaur, că ei chiar îl păstrează. Asta e convingerea mea absolută. Dar ei nu vor să apară că, vezi, Doamne, cu sula în coaste, au fost ei obligați de România sau de nu știu care președinte al României să înapoieze tezaurul. Relațiile cu Rusia sunt atât de importante pentru România ca și pentru Uniunea Europeană și pentru viitor, încât chestiunea tezaurului, care poate pe mine ca istoric și istoric al artei să mă doară, contează prea puțin pentru românul obișnuit. Rusia țaristă, sovietică sau actuală are o viziune globală în care România nu poate să încapă decât aliniindu-se total interesului Rusiei. Ori și România, chiar dacă este o țară de dimensiuni mijlocii, are interesele ei proprii și este firesc să și le apere. În 1997 se încearcă o nouă internaționalizare a problemei tezaurului. Adunarea parlamentară a Consiliului Europei numește un raportor pentru această problemă. În 2012, Consiliul Europei dă o rezoluție defavorabilă României. Cu toate acestea, Rusia își exprimă pe un ton răspicat nemulțumirea. Румынские парламентарии уже не первый раз пытаются интернационализировать тему, давно утратившей свою актуальность вот этой темы румынских сокровищ. Поэтому у нас вызывает сожаление, что для подобных идей и целей задействуется и площадка
такого авторитетного органа, как Совет Европы, структура, которая призвана способствовать формированию единого гуманитарного пространства на нашем континенте. Что касается самой темы, так называемого румынского золота, в современной повестке дня нашего политдиалога с Бухарестом такой проблемы нет. Имеется понимание того, что ее нужно оставить историкам, наряду с другими сложными вопросами, связанными с историей наших двусторонних отношений. Мы считаем, что попытки ворошить прошлое в современных условиях контрпродуктивны и способны лишь возбуждать ненужные эмоции и отвлекать внимание от решения действительно актуальных, конкретных вопросов двустороннего сотрудничества, а их, как вы знаете, немало. Din 1994 apar negociatorii privați. Povestea tezaurului se transformă într-un film cu spioni. Un domn Anca mi-a spus chiar că a avut loc o ședință secretă a Parlamentului Federației Ruse în care s-a hotărât să se retrocedeze tezaurul României, dar că această chestiune nu trebuie retrocedată către oficiali de stat, ci către o fundație, o asociație. Domnul Ioan Talpeș, care era consilierul pentru probleme speciale al președintelui Ion Iliescu, a cerut să fie restituite 12 monede de aur din primul transport și din prima ladă. Anca spusese că eu trebuia să plec la Moscova la următoarea întâlnire, că tezaurul este deja transportat la o bancă în Elveția și că e suficient ca eu să merg cu dânsul, să semnez și îl primesc și toată chestiunea s-a rezolvat. În primăvara anului 2008, pe 6 martie, un domn s-a prezentat la Muzeul Național de Istoria României, pretinzând că dorește să doneze muzeului 12 monede de aur, care au făcut parte din tezaurul României evacuat la Moscova. Mă îndoiesc foarte tare, pentru că monedele astea pot să fie contrafăcute. Sunt realmente monede care au circulat la sfârșitul secolului al XIX-lea și în prima parte a secolului al XX-lea. Sigur, asemenea monede au făcut parte din stocul de aur sub formă monetizată evacuată în Rusia. Sunteți sigur? Asemenea monede, 20 de franci francezi și 20 de franci belgeni, au fost monede care există în evidențele Băncii Naționale că au fost evacuate în Rusia. Nu pot să fiu sigur că cele 12 monede fac parte din stoc, dar nu e nimic neplauzibil. Muzeul Național a notificat autoritățile competente, inclusiv BNR-ul, despre această donație. Care a fost reacția lor? Am anunțat Ministerul Culturii. Și ce reacție a fost? Aprobat. Nu a avut nimic împotriva. Era vorba de o donație, repet. Nu au produs emoții printre autorități faptul că s-ar putea să fie din tezaur și iată că acesta există, nu a fost topit, nu a fost pierdut, nu a fost cheltuit? Nu știu. Pentru că eu dacă mergeam pe mâna domnului Anca și a celor care sunt în jurul lui, cei din Rusia puteau să spună foarte limpede: domnule, de vreme ce dumneavoastră discutați într-un alt cadru decât cel oficial stabilit pe linie de stat, înseamnă că comisia noastră nu mai are nicio valoare. În 2013, partea rusă își anunță disponibilitatea pentru reluarea discuțiilor în cadrul Comisiei Mixte de Istorici. După 2006, atunci când a avut loc ultima reuniune a Comisiei, nu s-a întâmplat mare lucru și atunci, de o manieră deschisă, să putem să fixăm o perioadă mai clară, cu o agendă bine definită pentru reluarea activității Comisiei. Discuția asta s-a purtat într-un cadru, vă spuneam, ceva mai amplu, respectând sensibilitățile fiecare părți și vă pot spune la acest moment că am găsit deschidere și înțelegere față de abordarea românească. Я, честно говоря, не представляю себе никакого российского руководства, ни сейчас, ни в обозримом будущем, которое вдруг, ну, скажем, что-то начнет возвращать Румынии. Мне кажется, совсем не та обстановка, совсем не тот исторический базис. Ну, нет факторов, которые бы способствовали принятию такого политического решения. Cred că este mai degrabă vorba de un angajament politic. După ce ani de zile au spus, decenii, au spus că nu există, că acest tezaur a fost dat și că nu mai au nimica,
le-ar fi greu acum să spună că stați nițeluși, că de fapt noi am mințit. Ei nu vor preda tezaurul ca să câștige bunăvoința României. Din contră, ei vor miza pe problema aceasta a tezaurului până când România, dacă se va întâmpla vreodată, va avea o altă politică în relațiile cu Federația Rusă. Trebuie să ne înțelegem totuși ce înseamnă un gest de bunăvoință. Adică România astăzi e membra Uniunii Europene și e membra a cele mai puternice alianțe militare din lume, NATO. Nu văd de ce ar trebui să facă gesturi extraordinar de largi de bunăvoință față de Federația Rusă. Și, în general, nu văd de ce ar trebui să ne dăm de ceasul morții să avem niște relații foarte bune cu Federația Rusă, dacă Federația Rusă nu vrea să aibă relații foarte bune cu noi. Noi știm că nu se mai poate obține nimic. Și atunci și noi, într-un fel, declarăm că dorim, dar știm că nu se poate și sunt foarte multe lucruri, după părerea mea, se tergiversează. Se tergiversează inutil. Ce a dat Uniunea Sovietică în 56 a dat, restul Dumnezeu cu mila. Свет в конце тоннеля, я повторю, это достижение какого-то консенсуса, что либо все уже ничего не достичь, либо давайте, ребята, мы видим какую-то перспективу, и давайте будем двигаться вместе, двигаться к этой перспективе. В этом я вижу свет тоннеля, а не в том, что пройдет там еще 5 лет, где-то откопают это золото и принесут. Я думаю, что физически оно, его физические следы уже... Este normal ca orice stat care se respectă să-și apere interesele și să-și revendice bunurile care aparțin. Aurul Băncii Naționale, ca și alte bunuri evacuate în Rusia, sunt de drept proprietatea națiunii române și ele trebuie să fie recuperate. Ele nu pot fi sacrificate pentru alte obiective. Nu cred că, renunțând la ele, raporturile noastre cu Rusia vor fi mai bune. Dimpotrivă. Dacă facem concesii, vom fi obligați să facem concesii din ce în ce mai mari și mai multe. Viitorul este politic și ține într-adevăr și de o îmbunătățire a relațiilor cu Rusia, o recâștigare a încrederii, pentru că încrederea este foarte importantă aici și cred eu de foarte mulți alți factori. Dar aici și dreptul internațional trebuie. Și, în definitiv, dacă n-am crede în dreptul internațional, spune și dumneavoastră ce fel de viață am mai putea să trăim.